mult prea albastră. Ziua în care m-am mutat pe strada albastră păstra încă enigma dispariției păianjenilor, care o locuiseră înainte de albastru. Locuitorii ei organizaseră muzeele pânzelor de păianjen. Câte un colț străveziu de trecută casă capcană se arăta cu știrbită mândrie vizitatorilor ce se pretindeau curioși, ca și cum nu ar fi trecut zilnic pe străzile lor printre multe pânze de păianjen. Pe strada mult prea albastră, soarta muzeelor era aceeași. Doar păianjenii pașniși nu suportaseră culoarea mult prea albastră. Sutele de gură cască de prin muzee își trăiau mândri cu căștile în urechi măreția de o clipă. Dar în căștile lor se vorbea mereu o limbă străină, lor neștiută. Strada albastră, mult prea albastră. Poți tranquiliza un pește? În fiecare noapte, spre ziua, între 3:30 și 5, cineva tranquilizează peștii din acvariu. Curios este că nici nu plutesc, nici nu se scufundă, rămân în locul în care au fost surprinși, în aceeași poziție. De fiecare dată, parcă privesc toți, curioși, spre ceva sau cineva din fața acvariului. La început, erau surprinși chiar în poziții neconvenabile. Dar deveniseră atenți și acum își studiau încremenirea. Parcă participau la un casting cu miză mare. Se făcuseră mai frumoși. Își uitaseră până și revolta inițială. Spune-mi, poți tranquiliza un pește? În final, își meritau încremenirea. Păpușa de cârpă. Păpușa de cârpă, cea roz, de pe raftul copilăriei, mi-a povestit ieri că la noi păpușile cu suflet, odată în viață, fără să se anunțe sau prezinte, vine Dumnezeu. M-am bucurat nespus de mult. N-am mai avut răbdare și am plecat în întâmpinarea Lui. L-am căutat în est, în vest, nord și sud. Nu l-am găsit. Obosită m-a retras în mine. M-a așteptat bucuros. Păpușa de cârpă se privește prin interioare. Doar o găsi un Dumnezeu care să-i dea suflet și ei. Tu, aripi înjumătățită. Tu spori cu o aripă albă, strevezie, și cu o aripă neagră, grosieră. Prima te poartă în înalt, cealaltă te mocirlește. Oare cât vei mai face față luptelor? Te agăți de responsabilități ca fecioara de castitatea pe care ar vrea să o uite. Nici pe tine nu te mai poți înșela. Știi bine că aripile înjumătățite te sfâșie în încercarea fiecăreia de a se întregi. Te-ai putea împărți în două entități autonome. Esențialele bucăți. O esențială bucată din mine, pe care o pierduse mai ieri prin arhive prăfuite aproape inutile, și o bucată nu așa generoasă, dar mă rog, o bucată din tine s-au recunoscut atunci când calul a dat șahmat la rege. Nu era calul meu și nici al tău. Zburau pioni inutili, nebuni făloși, se izmeneau caragioși.
Regina rămăsese cu caii ceilași, doar esențialele bucăți se bucurau de haosul acoperitor. Un cup de mare. Ieri, când m-am trezit, am văzut pe cer un cup de mare. Da, marea se adunase într-un cup care se ridicase pe trei picioare tocmai în cer. Se auzea de acolo zarfă mare, veliere, petroliere, pasagere, copii uitați de părinți, căluți de mare, delicați, scoici, melci, alge și plase pescărești, toate de-a valma își uitaseră locul, își doreau să zboare. Am înghițit neînțeles simbolul de a zbura și eu. Apoi, ceva criterii estetice m-au convins că aș putea zbura doar deasupra unei mări rotunde. Azi mă prefac că dorm. Un elefant de hârtie. M-ai supărat în repetate rânduri. Mi-ai amintit că sunt sensibilă, că am și eu un punct precum călcâiul lui Ahile. Vedeai că mă doare și nu te opreai. Uneori mă gândeam că doar mă încerci. Alteori te uram cu forța întreagă a ființei ce nu mai are a pierde nimic. A ființei cu inima beteagă și nevreri în loc de putințe. În marasmul acela a răsunat doar un fâșit neînțeles și trist. Un elefant de hârtie tropăia peste mine. Firavele în cânduri trosneau și se spărgeau sub greutatea lui. Tromba lui reușea să salveze câte un gând rătăcit prin tenebre sau o idee care bântuia printre umbre. Surprins am fost să constat că elefantul acesta se hrănește cu multe cuvinte. Le-am adunat pe toate cele rele și grele, i-am dat elefantului provizii și eu am adunat multe alte ipocrizii cu care să-mi hrănesc adversarii. Elefantul de hârtie e doar un elefant intoxicat. Pasărea gândului meu. Pasărea gândului meu își adăpostise cuibul exact în spatele omușorului din cerul gurii tale. Ideile mă gâdilau. Îmi venea să râd nebunește. Oare nu cumva pasărea gândului meu a așezat în cuib pasărea gândului tău? Vis abia colorat. O rază rebelă de soare se strecura pe sub oblonul ferestrei care zăbovea puturoase în amintirea visului albastru. Pisici indigo își strecurau cozile neterminate încă printre zilele sufletului tău rămas gaj unui gând rău. Iubeai pisicile indigo verzi, roșii sau albastre. Indecentul alin pisicesc învățase a se viteji până la motănescul extaz. Părând neatent, tu experimentai cu nesaț fiecare cotlon al unui vis abia colorat. Periplu. Pe o frânghie subțire stăteau atârnate viețile mele toate. Una era mai lungă, alta mai scurtă. Unele însemnaseră mult pentru cei care mă însoțiseră. Pe altele le-aș fi uitat pe dată. Le-am privit calm, fără trăiri.
cu ciudate amintiri sau păreri. Unele îmi erau apropiate, mă puteam imagina trăindu-le, altele erau nespus de bizare. Cum să înțeleg lumea în care marea se înălța în arcuri cu beic peste pământul albastru? Trăisem acolo sau era doar un amuzament de viață plictisită să se încheie mereu în același loc? Am trecut curioasă prin vieți uitate, m-am admirat sau m-am rușinat, mi-am promis răzbunări și apoi am iertat, m-am cunoscut. Poate că am încercat. Periplul meu continuă în viața cea nouă. Ascunse sub ultima viață sunt încă multe surprize. Aș putea da colțul la o parte să le privesc. Eu zâmbesc.